Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Vedem efectele acțiunilor lui Trump, vedem efectele introducerii de tarife în Statele Unite ale Americii în ultimele 24 de ore. Toate bursele, atât cele din Statele Unite ale Americii, cât și cele din Europa, din Japonia, din China, au scăzut și au scăzut foarte mult. Sunt companii care au pierdut între 3 și 5% în doar o singură zi. Sunt companii care au pierdut și mai mult de 5%. Și atunci ne întrebăm dacă acest război comercial pe care Statele Unite ale Americii l-a declanșat împotriva întregii lumi, în special împotriva lumii libere, pentru că asta ne interesează pe noi, ne interesează Europa, au efecte negative și pentru cei care susțin regimul trumpist. Și aici o să mă refer la efectul tarifelor lui Trump pentru cei 7 magnifici tech care au pierdut ieri, într-o singură zi, $1 trillion, adică 1000 de miliarde de dolari, iar acest lucru nu are cum să nu afecteze pe termen mediu și lung poziția acestor oameni, poziția față de acest guvern, ca să nu-i spun acest regim, Trump, și a irresponsabilității cu care aceștia conduc întreaga lume liberă, pentru că ei, în momentul de față, atacă partenerii tradiționali ai Americii, atacă Europa. Nici nu ne-am fi așteptat la Rusia să se comporte într-un fel amiabil, dar nu ne așteptam nici la Statele Unite ale Americii să ajungă să se întoarcă atât de tare împotriva noastră. Bursele americane s-au prăbușit după ce președintele Trump a anunțat o serie de tarife agresive, așa cum știm ieri, pentru o mulțime de țări. Indicii bursieri majori s-au îndreptat spre cele mai mari pierderi zilnice de la începutul pandemiei de COVID-19 și până în prezent, iar marile companii de tehnologie și retail au fost lovite puternic de noua politică economică. Apple este cel mai mare perdant, așa cum scriu cei de la Forbes. Indicele Dow Jones Industrial Average a scăzut cu 3,7%, aproximativ 1550 de puncte, iar Standard & Poor's 500, S&P 500, a pierdut 4,5%, iar Nasdaq, dominant de sectorul tehnologic, s-a prăbușit cu, atenție, 5,6%. Aceasta ar putea fi cea mai mare pierdere în puncte pentru Dow Jones din iunie 2020 și cea mai abruptă scădere procentuală pentru S&P 500 și Nasdaq din martie 2020. Atunci au existat motive naturale, oameni buni, a existat pandemia de COVID-19 care a declanșat un krach bursier. Acum nu există această situație pentru că este artificial creată de către Donald Krasnov Trump. Excluzând anul 2020, S&P 500 se îndreaptă spre cea mai proastă zi încă din 2011. Piața a devenit și mai volatilă după ce Trump a reafirmat că nu va da înapoi în privința tarifelor, ceea ce a speriat și mai mult investitorii care sperau la o flexibilitate mai mare. Indicele VIX, cunoscut și sub numele de indicele fricii, a crescut cu peste 30%, atingând cel mai ridicat nivel din august 2023 și înregistrând una dintre cele mai mari creșteri zilnice din ultimul deceniu. Cu toate acestea, Trump a rămas optimist. Piețele vor exploda, acțiunile vor exploda, economia va exploda, a declarat acesta reporterilor. Reacția la politicile mele merge foarte bine. Merge pe dracu foarte bine. Iată ce se întâmplă. Apple, cel mai afectat gigant tehnologic dintre marile companii de tehnologie, a celor 7 magnifici,
Apple a fost cel mai grav lovit, cu o scădere de 10% a acțiunilor sale, cea mai mare pierdere zilnică din martie 2020 și a 7-a cea mai proastă zi din ultimele 2 decenii. Îmi zicea ieri cineva că ar trebui să ne grăbim să ne cumpărăm iPhone, pentru că Apple o să fie foarte scump de adus în România și fraților, niciodată n-am fost un fan iPhone. Eu sunt cu Samsung, mi se pare că, într-adevăr, cei de la iPhone au un avantaj tehnologic în privința vitezei, dar deja așa de mult s-au dezvoltat și cei de la Samsung pe partea de viteză, pentru că o milisecundă pe mine chiar nu mă afectează, chiar am răbdare o milisecundă. Și în ceea ce privește camerele foto, video ale celor de la Samsung, sunt cu mult peste iPhone în acest moment. Cu mult peste. Și știu ce vă spun pentru că am văzut mai multe comparații, iar prețurile sunt cu 30 până la 40, chiar 50% mai mici a celor de la Apple, a celor de la Samsung față de Apple, față de iPhone, pentru produse similare, adică cu aceleași caracteristici. Potrivit analistului Barton Crockett de la Rosenblatt, această taxare ar putea distruge Apple, deoarece compania ar trebui să suporte costuri suplimentare de aproape 40 de miliarde de dolari, ceea ce ar reduce cu 32% profiturile sale. Crockett a speculat că ar putea exista o excepție pentru Apple, dar momentan situația arată foarte, foarte prost pentru gigantul american. Dacă Apple va transfera costurile către consumatori, analiștii estimează că un iPhone ar putea deveni cu 30-40% mai scump. Deja sunt foarte scumpe aceste telefoane iPhone, încep de la 1000 de euro și se duc chiar spre 2500 în funcție de ce versiune de telefoane se cumpără. Un model iPhone 16 Pro Max, care costă acum 1600 de dolari, cum vă spuneam, 1599 mai precis, ar putea ajunge la aproape 2300 de dolari. Cine le va mai cumpăra? Nu știu. Eu, de exemplu, v-am explicat situația, eu folosesc Samsung. Prăbușirea marilor companii și celelalte mari companii tehnologice au înregistrat pierderi semnificative. Și acum o să vă dau lista. Alphabet, adică Google, 4%, Amazon, 9%, Meta, adică Facebook-ul, 8%, Microsoft, 2%, Nvidia, minus 7%, Tesla, minus 6%. Și sectorul retail a fost grav afectat, companii precum Best Buy, Target, Dollar Tree, pierzând peste 10%, iar branduri sportive precum Nike au pierdut 10% din cauza dependenței lor de producția din China și Vietnam. Sectorul financiar a fost de asemenea lovit puternic, cu scăderi de peste 10% pentru American Express, Bank of America, Robinhood. Conform datelor FactSet, acestea sunt cele mai afectate 10 companii de pe Standard & Poor's 500 și, atenție, clasamentul este condus de către Microchip Technology, 18%, minus 18%, Best Buy, minus 17%, Ralph Lauren, minus 16%, William Sonoma, minus 16%, Deckers Outdoor, minus 16%, Zebra Technologies, minus 15%, Western Digital, minus 15%, Garmin, minus 15% și APA Corporation, minus 15%. Așa cum vă spuneam, cei 7 magnifici tech au pierdut $1 trilion. Valoarea de piață a celor mai mari companii tehnologice a scăzut cu 987 miliarde de dolari, miliarde de dolari, da, am zis bine, miliarde de dolari, deci aproape $1 trilion. Dacă să fim mai precis, am spus minus 987 de miliarde de dolari. Ca idee, România, bugetul României, PIB-ul, nu bugetul, PIB-ul României este undeva la 300 de miliarde de dolari. Deci, într-o singură zi, ăștia 7 ori pierdut 3 PIB-uri românești pe 3 ani. Drăguț, nu? Apple a fost responsabilă pentru cea mai mare parte a acestor pierderi, cu o scădere de minus 321 de miliarde. Mă întreb ce fac cei din bordul Apple acum, ce părere au ei despre Trump, despre acțiunile lui Trump.
Și la ce duce acest lucru? La un risc tot mai mare de recesiune. Mark Hackett, strateg la Nationwide, a declarat că anunțul tarifar al lui Trump a fost mai agresiv decât s-ar fi așteptat și este considerat de mulți drept un scenariu de coșmar. Strategii de la UBC au avertizat că șansele unui bear market, scădere de peste 20% a indicilor bursieri, sunt în creștere, prognozând S&P la 5300 de puncte, ceea ce ar însemna încă o scădere de 4% față de nivelul de joi dimineață. Vedem astăzi ce se întâmplă, că se deschide bursa la 10. Noi această înregistrare o facem de dimineață, înainte de 10. Dar vom vedea ce se întâmplă astăzi. Sunt foarte curios. Bursa în România, pentru că despre bursa în România vorbim. În România la fel, de exemplu Banca Transilvania sau OMV Petrom. OMV Petrom, de exemplu, a pierdut 3%, ceea ce este foarte, foarte mult, oameni buni. Da, asta se întâmplă când niște imbecili ajung să conducă lumea. Și aici nu mă refer numai la Trump, ci și la toată gașca din jurul lui Trump, începând cu Vance sau Vancea, hai să zicem Vancea, mai este și Muscă pe acolo și toți berbecii de acolo care au dat cu capul în gard. Dar aici va fi foarte important de văzut ce reacție vor avea acești mari potențe ai Statelor Unite ale Americii care l-au susținut pe Donald Krasnov Trump. După părerea mea, ăsta este un atentat la, cum să spun, la economia și la suveranitatea americană. Deci un astfel de act ce a făcut Trump și această pierdere masivă care continuă și se va amplifica dacă nu se iau măsuri rapide, vor duce, eu zic, spre un singur lucru. Donald Trump va fi clar, la un moment dat, judecat pentru aceste fapte, dacă nu cumva cineva deja începe să sape în trecutul lui, să vadă dacă nu cumva omul ăsta chiar o face cu intenție de a distruge Statele Unite ale Americii și lumea liberă, pentru a favoriza, nu-i așa, Rusia. Aș mai dori să vă mai spun, să vă mai relatez un lucru foarte, foarte interesant. Mette Frederiksen a fost în Groenlanda și a dat un interviu foarte frumos în care spune că ar dori ca cu această ocazie să trimită un mesaj direct Statelor Unite ale Americii. SUA este o țară mare, Danemarca este o țară mică și ne-ați inspirat, pentru că de la al doilea război mondial Statele Unite ale Americii a apărat lumea liberă. A creat prosperitate și progres, pace și libertate. Dar hai că vă arăt exact despre ce vorbim, pentru că mi se pare cel mai corect să discutăm așa, cu materialul clientului, nu? Ia să vedem. Așa. Iată ce zice. I would like to take this opportunity to send a message directly to the United States of America. The US is a big country and Denmark is a small one. We have looked up to you and you. În timp ce doamna vorbește, eu o să vă citesc continuarea la ceea ce v-am spus. Premierul Danemarcei Mette Frederiksen s-a adresat în continuare Statelor Unite ale Americii, spunând: când cereți companiilor noastre să investească în SUA, ele fac acest lucru. Când ne cereți să cheltuim mai mult pentru apărare, facem acest lucru. Și când ne cereți să întărim securitatea în Arctica, suntem pe aceeași pagină. Dar când cereți confiscarea unei părți din teritoriul regatului Danemarcei, când ne confruntăm cu presiuni și cu amenințări din partea celui mai apropiat aliat al nostru, ce ar trebui să credem despre o țară pe care o admiram de atâția ani? Este vorba despre lumea pe care am construit-o împreună. Nu puteți anexa altă țară, mai spune Mette Frederiksen, mi se pare foarte, foarte genial interviul. Over a part of the kingdoms of Denmark territory. When we are met by pressure and by threats from our closest ally, what are we to believe in about the country that we have admired for so many years? The country that, if any, have stood up for others' freedom. You know us, you know what we stand for, and you know that we don't give in.
And that is why I have to say very clearly, national borders, sovereignty of states, and our integrity. These are all principles rooted in international law. Da, o să vă încarc link în comentarii ca să-l vedeți pe tot. Atât vreau să mai spun, doar Statele Unite ale Americii s-a sucit la 180 de grade. Da. Din păcate. S-a întors împotriva aliaților și acum folosește o retorică pe care doar Rusia putinistă o folosea și o folosește în continuare. Din păcate. Și lucrurile astea nu vor continua la sfârșit așa, veți vedea. Ceva se va întâmpla în Statele Unite și nu vorbesc peste un an, 2, 3, 4. Donald Krasnov, Trump nu o să-și ducă mandatul până la final. O să vedeți. Și nu din cauza amenințărilor către Danemarca sau către Uniunea Europeană, ci din interior, de acolo, de la cei 7 magnifici, va veni problema pentru Donald Trump.